Deci, astăzi o să ne jucăm Brawl Stars. O să vă placă foarte mega mult pentru că o să ne jucăm Brawl Stars. Punem aici chestia asta de așa și videoclipul nostru o să fie de luat chestii. Nu o să cumpărăm chestia asta pentru că nu avem voie. Așa că i-am dat climb la prostia asta. Trebuie să luăm și bănuții că m-am băgat bani să-mi iau Brawl Pass-ul ăsta. Și din acum să vă arăt ce brawler am eu. Uitați, ce ăștia nu i-am. L-am vrut pe Clancy mult și pe Mico. Da, visul meu e Kit. Kit nu l-am. Și uite câți brawler am. În ăsta mi-am cheltuit eu tot. Mi-am cheltuit și skin. Nu am bani deloc ca să-mi cumpăr mai multe chestii. Și cam asta este tot. O să dăm și un meci cu Crow ca să vă arăt cum merge. Am dat select. Eu practic nu mă joc cam efectiv deloc pe Dragon Ball pentru că nu-mi place deloc. Și recorderul nostru o să fie de mult pentru că gen facem un videoclip așa și gen am început, uite așa, bam bam bam, am dat bam bam și gen facem aici videoclipul. Mamă, eu nu, acolo trebuie să batem. Veni pe mine, nu. Nu-i corect, veni pe mine. Subscriberilor, asta chiar nu se poate. Mă bătu ăla cu nu știu cine. Așa și din acolo aici, gen, uite. Ne ducem aici pe ăla. Screen recording. Acum Meg. Era Meg. De un Meg acolo. Eu să nu mă bat, sincer. Pentru că Meg aia e prea bună, uite. Aici nu. Dăm întâi fiș că ne bate. Mor. Sar pe aia, da să nu. Hai. Sar pe Meg. Trebuie să... Mă bătu asta, nu știu cum pa. Locul 5 eu. Destul de mult până la ăsta. Hai să ne dăm un meci și terminăm videoclipul acesta. Și acest screen recording este tare, uite. Bă, ne batem direct, nu e treaba să ne batem direct, trebuie
Trebuie să facem cumva, că nu ne batem direct. Uite, ne băgăm undeva în pufiș sau ne batem, că nu știu. Ideea e că am băgat foarte mega mulți bani în jocul ăsta. Gata, m-a bătut. Hai. Pa, toată lumea, hai. Următorul video